Salutare toată lumea, eu sunt Cosmin și bine v-am regăsit la un nou episod după mult timp de pauză pentru că n-am mai avut idei și Astăzi voi chema doi prieteni, adică doi tovarăși de-ai mei mai vechi și dacă vă întrebați de ce am altă mașină acum, e chestia că mașina pe care am avut-o am dat-o la alți băieți și mi-a dat schimb pe asta. E un model mai nou și așa mai departe și am număr de București, dar oricum, asta e număr provizor, mai încolo voi schimba. Bun, haideți să-mi iau și eu telefonul. Așa, aș aprecia dacă ați apăsat butonașul de like, subscribe și share și vă aștept ideile voastre în comentarii. Bun, hai să sunăm Alex. Alo? Alo, Salut, prietene, ce faci? Care viața? uite bine, mă plimb. Las că e bun. Hai, nu vii la mine, nu ne-am mai văzut de atâta timp. Stăm și noi la o vorbă, să ne mai vedem și noi mașinile. Bine, Hai, că-ți mai chem un alt tovarăș de-al nostru. Hai, bine, hai, ceau, pa. hai, pa. Haideți, băi, să sunăm așa. Alo? Alo, salut! Hai să trăiești, ce faci? Ce să fac, Cosmin? Uite, mă plimbam prin oraș. Tu ce faci? Uite ce să fac acasă, n-ai cheie să vii pe la mine? Da, hai să vin. Hai, vino, te aștept. Hai, ceau, pa. Stai, liniștit, hai să vin. Hai, ceau, pa. Da, pa. Pa. Da, băieți, am sunat pe prietenii ăștia mei, acum să-i așteptăm. Na. Ba, cum vă mai zici mai devreme, aș aprecia ideile voastre acolo în comentarii, alea. Ia zi cine vine. O, da, frumos audiul ăsta, nu glumă. Wow. Așa, frumos, elegant. Bun. Ăsta e salut! Salut. Ce faci, bossule? Uite bine. E bun. Uite așa următor. Salutare! Salut, Cosmin. Ce faceți, băieți? Uite, ce să fac, Cosmin? Am fost plecat pe comunitate și de-abia acum am venit în țară. Las că e bun. Uite, cum voi vă mai... Stai că noi ne cunoaștem. Degeaba facem noi cunoștință. Da. Mulțumesc, oricum am de ceva timp. Dar frumos F10-le ăsta al tău, sculă, rău. Mulțumesc. Îl am de câteva zile și eu. Bun. Doar l-am mai modificat. Uite, ai 10 M5, frumos, nu glumă. Da, n-am avut treabă, Cosmin. Uite, abia... Am mai sunat, uite, vă pregătisem prin casă, că eu stau aici, în zona asta. Și eu. Uite, Ca lumea am făcut asta. ca lumea acolo... Am luat și eu, chiar am de câteva zile, că eu aveam altă mașină și până la urmă am luat altceva. Aveam un alt BMW mai verde. Ăla verde, dar l-am schimbat. Da, am înțeles. Asta bine și asta, nu pot să zic că nu. Ca lumea. Da. Sculă rău de tot. Și ce ziceți, băieți? Dăm o tură cu mașinile alea, să vedem ce pot și ele? Da, ce să zic? Haideți. Hai, bă, prietene. Hai, Radu, mișcă. Ce să mă dau cu Haideți. Da, băieți, nu m-am mai întâlnit cu ei din și mă bucur. Da, frumos. Eu ce să mă zic, bine că m-auzi pe căscuță pe mine. Da, ne auzim pe căscuță. Haide, boss. Eu ce să mai zic, Cosmin, pleca pe comunitate? Las că e bun, fiecare face ce vrea, până la urmă. Și am zis să-mi vin în România, că am ce zic, stau aici în oraș. Las că e bun. Da, și am zis, bă, dacă tot m-am mutat aici de ceva timp, mă plictiseam numai în casă, că prietenii mei sunt plecați. Aha, las că e bun, vezi? Nu ne-am mai întâlnit nici noi. Nu ne-am mai întâlnit chiar de mult deloc. Știu, Cosmin, are ceva. E- Mulți ani. Da. Noroc, mai aveam număr de telefon, nu știu cum să zic. Da, eu ți l-am dat atunci, de când am mutat prima dată și n-am. Aha, și l-aveam în telefon. Da, de atunci mai la telefon. F10-ul meu l-am de ceva timp, nu l-am de mult, dar merge. Las că e bun să îl deții sănătos. Mulțumesc. Haideți, băieți, facem și noi un full la mașini? Ce ziceți? Da,
viteză, dar sunt genul de persoană să merg și... Aici prin oraș merg încet, dar prin afară da. Eu îi dau de fel. Mie îmi place viteza. Da. De mă știi tu. Mă știi tu că... Ceva la magazin. Hai, intră. Da, neclar. Intră. Hai că mă duc să iau ceva de la magazin, revin. Bine. Da, băieți, suntem și noi aici frumos, facem un ple la mașină. Unde ai dus, mă, nebun? Radu, mă auzi? Ce are ăsta așa cu casca lui? Da, s-a făcut plinul, ok, îți plătesc imediat. Ce faci, bă? Nu faci full la mașină? Bă, nu mai am. Mai ai, nu? Da, mai am. Bun. Hai, mă duc și eu să plătesc și mai vedem ce facem. Ok. Hai că vă ascult aici. Ok. Da, băieți. Dacă se mai aude ceva aici, sunete și așa, mă scuzați, e de la Discord și nu. Bun. Hai că am rezolvat Cosmin treaba. Bun, perfect. M-am dus să iau niște pâine de orice. Așa, am plătit, hai că vin și eu cu mașina mea aici. Stați așa. Hai că te așteptăm. Ok. Hai să mă fac. Wow. Aoleu. Haideți să facem și noi. Ne așezăm în comod în scaune. Mașina lui ăsta lui Radu. Da, Chiar e ca loc. da, îi aud. Da, stai. Vreau să-mi iau un Audi, dar uite că nu mi-a ajuns banii. Bă, dar câți ai luat în mașina care are numere roșii, bă, că? Nu le-am Da, dat. chiar de ce ori ai numai roșii? Ești numere roșii, de asta știu că numerele astea sunt provizoriu. E proaspătă mașina, înseamnă că e proaspătă. Da. Sunt deci mici, căscuță. Hai că stai că-ți dau eu de aici, stai așa. Hai să-ți luăm și noi căscuța de aici. Bum. Ia, măi, poftim. Mersi mult. Plăcere. Hai, mai spuneți, băieți, ce să mai facem aici, să le mai arătăm la oameni ce facem. Hai să facem o plimbare așa, până în afara orașului, înapoi. Da, nu, nici n-am mai fost de mult, am ieșit din oraș. Da. Hai. Îmi place. Volant audio ăsta, nu pot să contrazic mașina. Haide. Mă gândeam să-mi iau un Audi, dar uite că nu mi-a ajuns bugetul de... Haideți după mine. Haideți după mine. Hai după Cosmin. Mă auzi, Radu, acum? Ți-ai pus casca? Da. Perfect. Hai să mergem frumos ca băieții. Casca vestea lui Radu s-a stricat? Nu, n-am, este lui Nean dat căscuță de aia. Am uitat să-i dau, ți-am dat mai ție. De aia. Hai să ne punem aici ca băieții, așteptăm la semafor. M-am pus și eu ca... Hai, pune-te banda 2. Banda 1, pardon. Aici stau și eu. Stăm ca băieții, stăm ca băieții. Aici stau și eu, da. Semafores. Aici stau și eu în stânga. Asta aici la stânga? Ca lumea. Nu știu cum să zic, chiar ca lumea. Haide ăsta. Haide. Ultra de insulator. Wow. Iar am prins roșu. Hai de capul meu. Bă, dar în parte numai de semafor are roșii, frate. E verde. Haideți, măi. Haide, băieții. La. Hai că mergem încetul. Radu, mă auzi? Bine, că trebuie să cât de curând mașina, dar nu acum. O să apară în următorul videoclip, care o să vin. Apoi să mergi, mai filmezi. Mai filmez, că mâine aș vrea să testez o mașină. M-au chemat băieții care au mai cumpărat o mașină în trecut, m-au chemat la un test drive. Și a trebuit... Radu, tu mâine nu poți, nu? Mâine poți, Radule? Ai ceva treabă tu, nu? Atunci... Dacă așa o să mergi tu mâine cu mine, că oricum mașina te dau la cineva. Te dau mașina la cineva împrumut și n-am mașină mâine. Și dacă așa o să mă să testez mașina. Oricum o să testez o... Da, fără probleme. Mai stau. Îmi stau de vorbă cu băieții. Haideți băieții, unde sunteți? Eu n-am trimis.
Haideți băieți, unde sunteți? Că am... Eu vin, dar Radu, nu știu. Cred că are ceva treabă. Radule, ai ceva treabă prin oraș? Yes. Te aștepți în oraș? Da, vă știu. Oh, ok, bine, hai. Hai, bă. Că Radu are treabă. A zis că ne așteaptă în oraș. Perfect. Nu mai mănânc. Mă scuzați, băi, dacă să vă mai zic încă o dată, dacă se aude ceva pe sunet așa frumos. Da, e de la Ticoș, Da, normal. Bă, hai că să facem o lege, o leacă stânga, să-ți arăt niște chestii. Ne-a mai copilărit eu. Da, mâine dacă ești merg cu tine și... Da, Na. te sun eu mâine dimineață, ne vedem la o cafea și după. Depinde, să Da, vedem. da. Bem o cafea împreună. Mhm. Hai, bă, unde ești, ca să arăt-o ne-am copilărit eu când eram mic. Iar acum vin. Haide, faci stă... Ah, Aici e un fel niște mai multe case, aici stau mai mulți, erau mai mulți vecini de-ai mei. Și na. Vezi unde am oprit mașina aici, am stat eu, chiar. Când eram mic. da, e fain aici, zona asta. Bă, dar jantele pe cât îți pe lata? Ale tale ce? 16, pe 17, cât îți? 11. 16? Da. Ah, fain, ca lumea. Bun. Hai să-i dăm... O să vin cu un aut după tine, că na, mașina o să o las acasă. Aha, oi bun. Hai să-i dăm încolo spre oraș ca să nu ne aștepte nici Radu prea mult timp. Radule, pe unde ești? Recepție. Da, aproape cum la vam. Ah, ok, acolo. La punct de taxere, de plată, nu? Da. Ok, hai că venim și noi imediat. Haide. Haideți băieți să mergem. Revenim. Da, băieți, am revenit, că până am venit în oraș, până s-au dus băieții să schimbi mașinile. Bă, dar băieți, aveți mașini mai frumoase, vă, cam. Da. Da. Merți? Zi-mă, Cosmin, ce părere ai despre audio meu? Frumos, trebuie să... Dar jantele nu-ți schimbi sau rămâne astea? Le las așa, că le-am de la mașină, chiar de la mașina originală. Ori și... Are jantele alea de Despre Jeepător. mașină și... Uite, și ăsta, și tu ăsta, Radule, ai Bengos Mercedes. Păi de când ai Mercedes-ul ăsta, bă, Radule, de... Ai de ceva Din timp. ce an e? Din ce ani e? Din 2012. 2012 anul, nu? Și da, tu ai din mai puțin timp, sau? Ce, audio? Nu, Mercedes mă referam. O ai de puțin timp, nu? Eu? Da, o ai de mai puțin timp, nu mașina. Da. Fain. Audio mai da, am geamurile pe murit, am dat. Haideți să mai... Face și culoare. E fain așa. Haideți să ne mai plimbăm și mergem și noi acasă când... Uite o schemă, Cosmin. Ia. Ce faci, bă? Schema din Berceni. Schema de Berceni? E bun. Schema din care Mercedes mai bun decât Audile. Hai că facem... Haideți, am făcut stânga. Vedeți că am făcut stânga. Da, ai călcat pe roșu. Noi nu avem treabă, mai. Acum, haideți, faceți sensul giratoriu și mergeți după mine la o parcare ca să închid și eu videoclipul și na. Da, da. Haideți, bă, băgați aici. Mă vedeți amândoi? Da, te văd pe... De asta să ai Mercedes. Pe Waze, na. Waze, dacă așa zici tu că Waze. Am lăsat-o în chat-ul, vină încă. Mercedes. Hai să parcăm și noi aici ca boșii și să încheiem și noi videoclipul pe azi. Mâine mai avem și mâine mai e o zi. Păi da. Mâine mai E avem. o zi mai lungă. Da, mâine e o zi mai lungă, n mai. Eu nu pot filma. Tu mâine nu poți veni că mi-ai zis că ai treabă, nu? Da. Uite o schemă aici. Alin, uite o schemă aici. Ce se dă ăsta pe Țan, sunt țințan. Asta e schema din Berceni, ca să știi. Hai să bai. De când știi tu schema din Berceni, nu? De mult știi, băiatul. Băiatul e... Da, hai că am parcat-o
Așa, băieți, ne dăm și noi jos. Cam atât a fost și cu acest episod. Uitați, frații mei, așa se bate pumnul de like, uite așa, bam, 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 bam. Da, Deci ați auzit bine, da? Apăsați butonașul de like. Apăsați acolo, bam, bam, cu pumnul în telefon. Un like acolo. Așa, așa. Vă mulțumesc, băieți, că ați participat la mine la videoclip azi. Că ați venit să ne plimbăm cu mașinile și așa. Da, vrem să strângem la episodul ăsta 50 de like-uri. 50 de like ați zis, bine. Dacă nu intru peste în casă și-i bat. Să intru peste Alin în casă, așa să-i fac. Dacă strângem 50 de like-uri, intru în casă peste Alin. Aleu. Da, băieți, ne auzim data viitoare când mergem să testăm. Viatoare, da, viatoare. Hai, ceau les. Hai, pa! Pa, pa!